Hello fraților, eu sunt Cristi și bine v-am regăsit la un nou episod de Free Fire. Astăzi m-am gândit să fac o idee de-a mea cu niște prieteni de-ai mei. Am vorbit cu ei să participe la acest videoclip, să mă ajute la ideea mea să strângem toate mașinile de pe hartă și să le ducem într-un loc random și să le bubuim cu grenăzi. Da, ideea asta a fost gândită de mai mult timp, am mai văzut-o și la alți youtuberi, dar nu contează. Am vrut să o pun și eu în practică, această idee. Deci, da fraților, dacă mai vreți episoade de genul, nu ezitați să zdrobiți butonul acela de like, să vă abonați, să apăsați pe clopoțel ca să fiți notificați când postez un videoclip nou de Free Fire. Da fraților, hai să nu mai lungim cu vorba și hai să începem videoclipul. Am revenit cu rumul, o să-mi invit prietenii și după revenim la clip. Stați, 2 hours later. fraților, acum o să-i dau start și hai să începem. Mamă. Eu aștept. Noi ne-am gândit să ducem toate mașinile în pic. Deocamdată toate mașinile le ducem în pic. Sper să iasă totul bine. Da. Sper să iasă totul bine. Toți acum ne ducem un pic, gen căutăm mașinile și ne ducem toți un pic. Eu o să mă duc la factory, sigur o să găsesc eu o mașină acolo. Am vorbit cu băieții, nu o să ne omorâm deloc. Gen, o să găsim mașinile, o să le punem cu grenări și după facem ce vrem noi, știi? Tu vezi asta? Vezi grenadă? Mașina? Să ducem un pic. O să duc mașina asta un pic. Mamă. Prima oară când fac asta. Sunt așa emoționat, că e prima oară. De emoționat, am emoții acum că e prima oară când fac asta. Și și filmez, știi, da, cum e. Sper să fie bine. Hai să vedem dacă ceilalți au găsit mașini. Uitați-i, văd că și-au găsit mașini, au găsit și niște mașini. Așa, pac. Hai să ne ducem să mai găsim. Cum bine.
Hai să găsim mașinile, tată. Mai găsim grenăzi? Nu știu ce am făcut, poate grenăzile sunt infinite. Asta nu mai știu ce am făcut. Dar cred că grenăzile sunt infinite, dar eu văd că le strâng. N-a să fiu sigur. Bă, mașini mai găsim? Oare? Da, mai găsesc o mașină, o duc și pe aia aștept să fac alții treaba în locul meu oarecum. Da, nu, mai bine mă duc să văd, să stau la mașini. Nu, mai degrabă mă duc să stau la mașini ca să văd că nu le distrug. Că nu... Deocamdată noi nu i-am făcut un Discord și nu prea mă pricep eu cu firmarea, să filmez și când fac Discord-ul și cu astea. Dar data viitoare o să facem un Discord. Stai să le așez. Așa. Așa. Hop. Scuze. Bă, n-am vrut, frate. Come on, frate. N-am vrut. Mamă, ăla mă bătea pentru că el la nouă. Vezi mașinile nouă. Cealaltă. Asta. Bă, așezați-l, frate. Miami, mami, yeah. Am plecat să fac bani, yeah. Un bis românesc golan, yeah. Am plecat peste ocean, după bistari, după dolari, yeah. Înnoată chilele în ocean, yeah. Miami, Latino, golan, yeah. Să-mi iau și vilă și merțan, Miami Beach, dau bice după bani o fac guapo. Frate meu cu mine face cash în tango, yeah. Frate, așa să le așezăm și noi băieți. Atâtea chile fără efort, yeah. Umblu după $2, o fac pe Dragon 4. Romano, motherfucker, pielea dură, da, dracu. De când eram pici, visam să emigrez clar. Născut în România, îndoctrinat grav. Crescut în România, în fometat grav. Plecat de România, mă hrănesc grav. Am făcut și o poză. Dați așa. Unde le-am dat și noi, frate. Visul românesc o american, știi cum o facem noi? Miami, mami, yeah. Am plecat să fac bani, yeah. Fugiți. Mamă. Am plecat peste ocean, după bistari, după dolari, yeah. Înnoată chilele în ocean, yeah. Miami, Latino, golan, yeah. Să-mi iau și vină și merțan. Sper să nu bubin nici mașină. Am luat și unul Danger-ul, văd. Nimică. Nimeni nu clipește când stă pe fotolino. Nimeni nu ciripește niciodată, no. Ciripești, dispar cu mașina casată, yeah. Sunt vagabond de clasă import, bă, yeah. Atâtea chile fără efort, yeah. Nu adă chilele în ocean, bro, yeah. Român, dar New York, colombian, lângă spară toți banii, bă, din iar. Vrom, într-un Ferrari de sta rosa, yeah. Visul
tu românesc, go american. Știi cum o facem noi? Miami, mame, yeah. Am plecat să fac bani, yeah. Un vis românesc, golan, yeah. Am plecat peste ocean, după bistari, după dolari, yeah. În toate chilele în ocean, yeah. Miami, Latino, golan, yeah. Să-mi iau și filă și merțan, Miami, mame, yeah. Am plecat să fac bani, yeah. Un vis românesc, golan, yeah. Am plecat peste ocean, după bistari, după dolari, yeah. În toate chilele în ocean, yeah. Văd că vă pricepeți la tractor și la astea. Să-mi iau și filă și merțan, Miami Beach după bani. Oh! A venit și mașina. Gen, dă-o mai în spate, frate. Frate, e prea șmecher ce am făcut noi aici. Hai să... Mamă! Și-am fugit! Mamă, ce șmecher e! Mamă! Bă, e șmecher! Mamă, ce șmecher e! Acum a fugit! Nu, mă scuzați. Am apăsat din greșeală. Acum putem să facem ce vrem. Mamă, ce șmecher e! Eu cred că o să mor. Sau nu?
fost prea șmecher. Sper să vi fi plăcut acest videoclip, na. Acum, sper că asta care e cu mașina să nu calce. Nu. Sper. Dau și un med. Oh, mi-a dat-o. Nu l-am văzut. Andreea. Bravo, Andreea. Respect și putere. Bă, mi-a plăcut video. Gen, mi-a plăcut ce am făcut cu prietenii mei. Da. Să vedem acum cine câștigă. Mamă, e prea șmecher. Bă, ăsta nu mai are voie să meargă cu mașina, frate. Trebuie să-l bubuiți. Ăsta n-are voie cu mașina. Gen, na. Noi când am dat cu grenăzile în mașini, el nu era. Oh, și-a luat Andreea. Cred că e Adrian. Adrian. Așa. Nu prea am înțeles scrisul, da, Adrian e. Bine, Adrian. Vedem acum cine va câștiga. Oare va câștiga Adrian? Oare? Ce va fi? Și văd că mamă, 137 și gata, e mort. Mamă, nu cred că... Oh! Cine a fost ăsta? Asta a fost Alex Ro. Bine, Alex! Felicitări! Da, fraților, mi-a plăcut ce am făcut. Da, fraților, dacă mai vreți episoade de genul, nu ezitați să zdrobiți butonul acela de like, să lăsați un comentariu cu ce idei vreți să mai facem. Da, fraților, eu am fost Cristi și ne revedem data viitoare. Bye, bye!